mă duc către locul de parcare acolo. Am văzut de la distanță că ceva e în neregulă. Când ajung acolo, ce să vedeți? Cutia de carton cu canopeaua nu mai exista, era dispărută. Ia uitați aici, pentru cine știe să citească tahograful, sunt 5 ore și 28 de minute de pauză de când aștept. Și m-am gândit cu această ocazie să fac și un video de la muncă, să vedeți care mai este munca mea. Salutare dragilor și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Românii în Italia. După cum știți, rămăsesem în urmă cu o poveste cu canapeaua care ați văzut ultimul clip făcut de la muncă. Așa că astăzi e vineri, 31 decembrie, sunt la muncă, mă apropii de portul din Spezia și m-am gândit cu această ocazie să fac și un video de la muncă, să vedeți care mai este munca mea. Bineînțeles, astăzi este o zi lejeră și să încep povestea canapelei furate de când am început eu șoferia. Asta se întâmpla prin 2016. Dar înainte de toate, nu uita să mergi la butonul de înscrie-te sau abonează-te, cum îți apare acolo pe jos în dreapta, pe ecran. Abonează-te la canal, pune și un like dacă îți place acest video și ce să zic, stai alături de noi că nu ai nimic de pierdut. Încep prin a vă spune că sunt 15 grade, este ora 10, am plecat mai târziu astăzi la muncă, la ora 8. Fiind și vineri, dar din cauza că lucrurile este cam slab aici în Italia, nu știu cum este pe la voi prin alte părți, peste oceane sau pe aici prin Europa, din ce țări ne mai urmăriți voi pe noi. La noi este cam slab și mi-a zis să cobor mai târziu, am un container încărcat care va trebui să-l las în port, după care voi aștepta să vedem ce voi primi. Cu siguranță o să fie ceva pentru luni, pentru că astăzi deja ziua e cam terminată, nu aș mai avea ce să mai fac, ca să zic așa, mare lucru. Din păcate, miercuri a fost o zi fără vlog. Am fost cam ocupați, câteva mici probleme care să le spun așa, dar sper să nu se mai întâmple și să mergem cu drag înainte, miercurea și duminica cu vlogurile, ca să nu văd acolo că scade numărul abonaților, că în momentul când postez un vlog, în prima zi și a doua zi o să-ți vină abonați. După care stă pe loc, iar dacă, cum a fost miercuri că nu am postat, era o zi normal care trebuia să postez, canalul a stat pe loc, dar ba din contră am văzut că au început să se dezaboneze, așa că nu aș vrea să se întâmple acest lucru ca să pierd din abonați. Nu este un interes foarte, foarte mare YouTube-ul, pentru că, cum am spus și mă repet, noi nu trăim din YouTube, cum poate cred unii sau cine știe. Mă refer la cei care o să vină noi pe canal, nu la cei vechi, pentru că cei vechi știu destul de bine din ce trăim și din ce ne câștigăm existența. O facem doar din pasiune. O să fac un video exact cam câți bani încasez eu la numărul meu de abonați de pe YouTube, ca să lămurim un pic treburile, să rămână acolo video scris, să nu avem discuții. Da, din păcate Italia cu gropile vedeți cum mă bălângăne, așa că am ajuns la terminalul unde trebuie să las containerul plin aici la Taros. Așa, dragilor, că situația se întâmpla prin 2016, care sunteți mai vechi pe canal și ați văzut ultimul clip de la muncă. Plec din România, încarc mobilă pentru Franța, cum am povestit că la fiecare plecare din România încărcam mobilă pentru Franța. Și ce face ăsta, mă? Vrea să ne... Nici el nu știe de capul lui. Haideți că până la urmă s-a reglat. Da, deci plec din România încărcat cu mobilă, cu camionul plin de mobilă pentru Franța. Cum v-am povestit că aveam undeva la 20-30 de descărcări la diferite magazine pe Franța de mobilă. În sfârșit ajung în Franța, descarc camionul, mai îmi rămăsese
două canapele, deci două canapele, care era pentru două magazine, cum ar veni, dar același magazin, doar locații diferite. Era undeva distanța de, să zic, 30 de kilometri unul de celălalt. Și eu deja am dăduse încărcare patronul și ce zice, vezi dacă reușim să lași ambele canapele la același magazin, că poate să transportă între ei, să trimite ei și o duce ei la celălalt magazin, ca să nu mai pierdem noi timp să prinzi încărcarea, pentru că era vineri. Și nu se știe dacă reușești să încarci, pe urmă vine weekendul și stai gol, nu mai ai cursă până luni. În fine, mă duc la magazinul de mobil acolo, să las canapeaua și spun, băi, uite așa, dar mai am o canapea, zic, tot a voastră este, dar decât că la magazinul din orașul Cutare. Nicio problemă, las-o la noi aici. Descarc canapeaua, îmi ștampilează CMR-urile, că aveam două CMR-uri, una pentru magazinul lor, pentru canapeaua lor și unul pentru canapeaua respectivă care trebuia dusă la alt magazin, tot al lor, dar la vreo 30 de kilometri, altă locație. În fine, las canapelele acolo și îmi semnează ambele, ștampilează, semnează ambele CMR-uri, deci eu eram curat ca și cum am consemnat canapelele exact unde trebuie. Plec către încărcare, pentru că era după amiaza, nu mai știu exact, 2 și trebuia să ajung, mai aveam încă vreo 50 de kilometri până la încărcare și să mă grăbesc să aia, că altfel nu mai mă încărcau aia. Încărcarea era pentru Italia, ceea ce îmi doream eu, visul meu, să vin în Italia, să ajung în Italia. Lapte praf, dacă nu mă înșel, dacă mi-aduc bine aminte, era lapte praf, ambalat tot și plec către destinația unde trebuia să încarc laptele praf pentru Italia. Între timp, cam la jumătatea drumului, n-am ajuns la laptele praf, că au sunat cei de la magazinul respectiv unde am lăsat canapelele, că, hai să pun și centura, că e o neregulă și că canapeaua aceea nu poate să o ducă ei și că trebuie să mă întorc obligatoriu să o iau, să o duc înapoi. Au sunat în România, la Biharia, de unde încărcam mobilă, de acolo au anunțat la Târnăveni, unde aveam firma, m-a sunat patronul, trebuie să te întorci înapoi să iei canapeaua, că ăștia nu vor să ducă canapeaua și că n-au înțeles de prima dată și în fine. Păi și zic, cum fac, că eu trebuie să încar laptele, unde încar laptele? Te duci, iei canapeaua, îi spui lui aia că pe urmă o să o lași undeva și vedem, în fine. Mă duc înapoi, iau canapeaua, îmi dă aia canapeaua, eu aveam CMR-urile, amândouă ștampilate, semnate, tot. Iau canapeaua și plec din nou către încărcarea cu laptele praf pentru Italia. Ajung acolo, mă pun la rampă, o franțuzoică, nu pot să o numesc cum, că nu mi-aș permite să o fac într-un fel, dar o periculoasă, ca să-i spun așa. Doamnă, bună ziua, trebuie să încarc așa pentru Italia, lapte praf, da, bag la rampă, desfac sigiliu frumos, îmi întind cablurile, că pe urmă trebuia să sigilez. Când vine ea în spate la camion acolo la rampă, ce e asta aici? Păi i-am explicat eu, uite așa, că zic eu o canapea care trebuie dusă, după ce plec de aici o să trec și o să duc canapeaua și nu știu ce. Nu se poate așa ceva, că laptele nostru nu are voie să stea cu alte produse în remorcă. Și tu cum faci, că trebuie să rupi sigiliu și nu știu ce și nu știu cum, nu te mai încărcăm, pleacă de aici. Sună la firma din România, la patron, uite care e situația, nu știu ce. Ăsta zice, așteaptă 10 minute că mă gândesc și te sun înapoi. După 10 minute mă sună și îmi spune, vezi că la 200 de metri după ce ești după strada lor, este o parcare de pământ, un câmp așa cum ar veni. Te duci acolo, lași canapeaua și după te duci înapoi la nebună, că după ce încarci o să rupem noi sigiliu, punem canapeaua sus și rezolvăm situația. Zis și făcut, îi spun la franțuzoică, zic, vezi că mă duc să duc canapeaua la magazin și după vin să încarc. Ok, se bo, cum zicea ea acolo, nu știu ce. Așa, am plecat
la 200-300 de metri cât era parcarea acolo, am dat canapeaua jos, bineînțeles canapeaua era ambalată în cutie de carton, nu se vedea ce este exact înăuntru, nu-ți dădeai seama, dar era destul de mare, că avea undeva la 2 metri și un pic lungime, cu 1 metru lățime, cu vă dați seama cum este o canapea. Și mă pun acolo, mă parchez, dau canapeaua jos, o împing așa frumos, mai stau eu 10 minute și mă întorc înapoi. Gata, doamnă, nu, că ceva e neregulă, că ai venit prea repede. Nu se poate, ce ai făcut, ce ai dres, ce aia. Mă pun la rampă, în 7000 de certuri și în 7000 de balamucuri. N-am reușit să mă înțeleg cu ea. Până la urmă, ce zice ăsta? Patronul, băi, uite care e situația, pleacă de acolo, nu mă mai interesează, nu mai vreau cursa de lapte, cu nebuna asta nu ne înțelegem, pleacă de acolo. Când mă duc să-i spun că vreau să plec, că nu ne mai interesează cursa, că nu știu ce, ea se sucise, că încarcă, că nu știu cum. În fine, nu s-a mai luat încărcarea până la urmă. Haideți că trebuie să întrerup, că am ajuns aici la port și continuăm după. Haideți că între timp s-au făcut cam 5 ore și ceva de când stau aici pe loc, pentru că nu are ce să îmi dea cursă, nu are niciun Viaggio pentru astăzi, nici atât, vă dați seama. Ia uitați aici, pentru cine știe să citească tahograful, sunt 5 ore și 28 de minute de pauză de când aștept aici în parcare și da, asta e situația în Italia deocamdată. Deci, rămăsesem la povestea cu canapeaua acolo, unde patronul la un moment dat îmi spune că să mă duc să o anunț că noi nu mai renunțăm la cursa de lapte și între timp vine ea și ea se sucise că acceptă să mă încarce, că nu mai vedea canapeaua, că nu știu ce. Până la urmă s-a încheiat toată povestea, nu am mai încărcat nici laptele, am plecat de acolo, mă duc să caut canapeaua, cum v-am spus că am lăsat-o în parcare, mă duc către locul de parcare acolo. Am văzut de la distanță că ceva e în neregulă. Când ajung acolo, ce să vedeți, cutia de carton cu canapeaua nu mai exista, era dispărută. Asta însemnând nu știu cât timp a trecut. După ce am lăsat canapeaua, până am ajuns înapoi la ea, 2 minute, 3 minute. Cât mai m-am țigănit acolo cu ea, până nu știu ce, cred că a durat, să zic, undeva la o jumătate de oră, să zic așa, până m-am întors la canapea. Deci, într-o jumătate de oră, canapeaua nu mai exista în acea parcare. Era pur și simplu o parcare de pământ, o toloacă, nu știu cum să-i spun, ceva de genul. Când am văzut, vă dați seama că pur și simplu m-am blocat, mai ales că nu știam cum să reacționez, pentru că eu eram exact la a doua mea ieșire din țară, cum ar veni. Eram la început, era după o lună de zile, ca să zic așa, o lună și ceva de când începusem să fiu șofer, să lucrez la acea firmă, nu știam cum să reacționez, mamă, m-am speriat, mă pune să plătesc canapeaua, ăsta ce-o gândi, că am vândut-o eu, că am nu știu ce, în fine. Pun mâna pe telefon, sun, alo, da, George, canapeaua nu mai este în parcare. S-a făcut o liniște profundă, cred că 2 minute n-a scos un sunet. Zic, alo, mai ești? După 2 minute îl întreb. Da. Și până la urmă i-am spus, a rămas că nu mai este canapeaua, că așa era într-adevăr, și să scoate la socoteală cu cei din România, de la Biharia, de unde se încărca mobila de acolo. Pe parcurs, noi practic dovada o aveam, v-am spus că CMR-ul aveam la mână ștampilat, precum că a rămas la magazinul de canapeaua. Așa că nu știu care a fost situația și ce a rezolvat el între timp, dar din ce am mai discutat, nu mai mi-aduc aminte bine, dar s-a cam aburit treburile, ca și cum canapeaua a fost lăsată acolo și n-au mai știut ăia din Franța ce au făcut cu ea, ceva de genul, până la urmă. Cam asta a fost povestea canapelei. Bineînțeles, am rămas și fără canapea, am rămas și fără
cursă, că dacă s-a enervat cu aia și nu s-a mai luat cursa și la revedere. Era vinerea după amiază, ora 4, m-am dus în parcare și am stat până luni dimineața, exact ceea ce mă grăbea el prima dată cu canapelele, ca să nu mai mă duc la magazinul celălalt, să prind cursa ca să nu pot să conduc vinerea după amiază și sâmbătă să merg către Italia, să nu stau degeaba. Și atunci s-a dat totul peste cap și tot am stat degeaba. Și așa am rămas eu fără canapea în a doua cursă după ce am început eu șoferia. Bineînțeles că ciuda cea mai mare pe mine era că n-ajung în Italia, că am pierdut cursa de Italia, canapeaua ca și canapeaua, că până la urmă n-a fost vina mea, că vă dați seama, nu eu am decis să mă duc să descarc canapeaua acolo pe marginea drumului, pe parcarea de pământ, cum a zis el. El a decis, el a zis, eu nu aveam pur și simplu nicio treabă, niciun stres. Așa că n-a fost să fie nici Italia, nici canapeaua și nici cursa de lapte. Așa că asta a fost aventura mea cu canapeaua. Sper până la urmă să-mi dea un container ceva pentru luni, că deja ați văzut, am aproape 5 ore jumătate, mai aproape 6 ore. Am înnebunit aici de când aștept și plus că este și vineri, este ora 4, 2 ore de aici mai fac până acasă, se face 6. Dacă ar ploua și la noi în zonă, nu știu exact ce se întâmplă acasă, ar fi mai bine că nu ar trebui să spăl camionul. Dacă nu plouă, ar trebui să spăl și camionul. Și da, o vinere, ca să zic așa, mai nefericită, mai cu așteptare. Exact ce v-am spus mai la începutul videoului, foarte slab cu munca în Italia. S-au făcut 6 ore și 20 de pauză și în sfârșit mi-au dat un viaggio, adică o cursă, să iau un container gol astăzi, fiind vineri, 31 a 3-a, pentru data de 5 a 4-a, adică sâmbătă 1, duminică 2, luni 3, marți 4, tocmai pentru miercuri. 2 zile stăm acasă în concediu forțat, pentru că nu este de muncă. Deci, de data asta avem un weekend mai prelungit, așa, adică 4 zile, sâmbătă, duminică, luni și marți, începem munca miercuri, ca gravidele. În sfârșit am luat și containerul și plouă de rupe, sunt fleașcă la picioare. Este o vreme de tot rahat în Italia, la timpul ăsta aici. Cum v-am spus, plouă, e frig. Noaptea sunt undeva la 3-4 grade, ziua ajunge undeva la 18-20 când este soare, dar în rest seara foarte rece. Hai să mergem acasă că s-a furat cam mult pe ziua de azi, s-a făcut 5 și 5, încă o oră 45 de aici, ce să mai, ora 7. Mă gândeam că n-are telepas să mă blocheze el aici, dar a avut telepas. Mamă mia, mă plouă tare până trec munții ăștia către casă. Să fie numai cu vânt și ploaie. Norocul meu mare că sunt gol și mă duc fluierând, că e ceva de urcat până treci munții către Parma și, cum spuneam, am mare noroc că sunt gol. Ce s-a întâmplat aici? Cred că este un accident, ceva, nu știu ce se întâmplă, ia să vedem. Da, accident semnalizează, asta mai lipsea. A fost deja, le-au ridicat mașinile. Aha, am scăpat. Da. Se mai întâmplă. Camion cu turism. Lucruri neprevăzute. Și pe ploaie, și la cât sunt italienii de șoferi. Vă dați seama. Și vă aștept la comentarii să-mi spuneți și mie, să mă informați cum este pe la voi, care de prin ce țară ne urmăriți, cum sunt situațiile prin fabrici, depozite, chiar și șoferi, Germania, Anglia, Spania, de pe unde ne mai urmăriți. Cum se simte la voi criza asta? Se simte sau numai în Italia e așa ceva sau e peste tot? Chiar sunt curios să vedem cum este și prin altă parte. Am ajuns și aproape în vârful de munte și nu se mai vede nimic. O ceață și un abur, o umezeală de zici că a venit iarna aia prin mica Italie, în peninsula aici. Dar am vorbit cu Izabela câteva minuțele în urmă și mi-a spus că la noi în câmpie, cum treci munți în partea cealaltă către noi, în zona de Parma, către Piacenza, n-a plouat deloc și nici nu plouă. Așa că doar aici, pe porțiunea asta de munți, este vremea asta de
Rahat. Hai că am trecut dincolo de munți, ați văzut cum era în partea aia, că îți venea să o iei la fugă, să te pui la somn cum era vremea și ia uitați în partea asta, soare, 15 grade, altceva. În sfârșit gata și mânca pe ziua de azi. Ne luăm utilajul cu combustibil verde în primire și mergem către căsuță, că ne ajunge. Cu toate că n-am muncit azi prea mult, dar se pune ca zi de muncă, nu? Da, dragilor, acesta a fost video de aici de pe bicicletă. Vă mulțumesc că ne urmăriți. Vă urez o duminică plăcută în continuare. Abonați-vă la canal, puneți un like dacă v-a plăcut acest video și până la următorul video, vă țup de nu vă vedeți. Ciao!